Salut! În acest video doresc să ajut pe cei care au nevoie să completeze cererile pentru susținerea populației pe durata stării de urgență. Eu personal voi face acest lucru de pe telefonul meu mobil, voi puteți chiar și de pe calculator. Mai întâi este nevoie să intrăm pe următoarea adresă: anofm.md. Repet, anofm.md. Am intrat. Avem nevoie de ultima noutate, care este comunicat informativ privind măsurile de susținere. Apăsăm pe ea, citim, obligatoriu citim noutatea, se spune despre beneficii cât și documentele necesare. După ce ați citit, apăsați pe aceste 3 cereri de jos, ele se descarcă în mod automat. După ce le îndepliniți, iar intrați pe acest site, apăsați contact, lista subdiviziunilor teritoriale, alegeți unde locuiți, de exemplu Chișinău, este nevoie încă o dată Chișinău. Aici găsiți adresa de e-mail. Dacă nu sunteți siguri că ați strâns toate documentele, vă recomand să sunați unul din aceste numere. Dacă v-am ajutat, vă rog să puneți un like. La revedere!